Polițiștii mehedințeni, sub coordonarea procurorului din cadrul parchetului de pe lângă judecătoria Vânju Mare, au documentat activitatea infracțională a unui bărbat bănuit de șantaj. Acțiunea a beneficiat de sprijinul polițiștilor Inspectoratului de Poliție Județean Buzău și Direcției Operațiuni Speciale. Un bărbat de 50 de ani din municipiul Râmnicul Sărat, județul Buzău, a fost prins în flagrant după ce acesta a creat diferite conturi false pe rețelele de socializare, cu ajutorul cărora convingea persoane să îi trimită poze dezonorante, după care solicita diferite sume de bani pentru a nu le face publice imaginile. Din probatoriu administrat s-a stabilit că bărbatul ar fi creat diferite conturi false pe rețelele de socializare, cu ajutorul căror ar fi câștigat încrederea persoanelor pe care le determina să-i trimită fotografii compromițătoare, după care solicita diferite sume de bani pentru a nu face publice imaginile. Față de persoana în cauză s-a luat măsura reținerii pentru 24 de ore, iar instanța de judecată a dispus măsura arestului la domiciliu pentru 30 de zile. Acesta a fost prins de polițiștii din cadrul poliției din orașul Vânju Mare și secției poliție rurală Cujmir, sub coordonarea procurorului din cadrul parchetului de pe lângă judecătoria Vânju Mare.